Salutare YouTube și bine v-am găsit la un nou episod pe YouTube. YouTube e canal, voiam să spun. Facem clipul ăsta din mers, să-l începem așa din forță. Aici se face niște piept de pui la tigaie, fără ulei, fără nimic. Am dat pe jos, am dat pe astea. Aici avem o oală, un ceaun mai bine spus de orez. Hai să dau focul ăsta mai încet și să pun pieptul de pui la loc. Astăzi e a doua zi de vlog pentru că am filmat și ieri, însă n-am postat vlogul sau mai bine zis l-am abandonat pentru că n-am avut destule cadre și destule chestii filmate ca să-l pun. Plus că mi-am dat seama că eram cam low energy în vlogul ăla, eram cam moleșit. Văzut, ieri am dat femural, iar astăzi urmează să dăm brații. Azi o să ne antrenăm mai ca lumea și o să vreau să filmez mai mult. Vreau să filmez un pic și din ce mănânc. Na, deja știți că eu sunt culturist jet budget. Eu mănânc piept de pui cu orez și chestii de-astea nu prea o dau eu în altele. Try hard bodybuilding to get where we wanted. What? Deci frumos, ne-am luat o farfurie. Farfurie adâncă, asta îmi place mie. Și ai luat frumos spatula. Ai băgat-o în asta de orez. Ai băgat aici lingura de orez. Și așa faci bulk, băi băiat. Trebuie să mănânci orez mult. Sunt inapt. Asta e schema. Și acum ai luat frumos furculița. Și ai luat și niște proteine. Niște piept de pui. Piept de pui cu orez, cea mai basic. Cu asta vă faceți mari. Am pregătit cea orez cu lapte. Fia noastră, eu tăi pe toți nepoții mei. Ok, guys, gata, am mâncat-o, am revenit la discuția noastră pe care o purtam. Vă ziceam eu de viața mea și cum mai merge treaba. Bine, după cum știți, deja sunt de ceva timp pe bulk. În 2 săptămâni o să încep un mini cut. Momentan am undeva pe la 92 de kilograme. N-am mai mâncat 5200 de calorii, după cum știți voi, din full day of eating-ul ăla de l-am făcut eu. Am băgat ceva mai puțin în mâncare, mi-a mai scăzut Marius din plan. Mai scăzut un pic carbo mio și ciclizat pe ziua de pauză. Am ceva mai puțin carbo, bine, că și așa am doar o singură zi de pauză. Treaba merge bine oricum. Ideea e că ce fac eu e destul de repetitiv și nu prea să mai schimbă multe lucruri. Tocmai de aia mă gândesc că poate e și cam plictisitor pentru voi să vă arăt mereu ce mănânc și tot ce fac, având în vedere că nu prea se schimbă treburile prea mult în perioada asta. De aia era mai fain să filmez în timpul pregătirii pentru că constant mă defineam să mai schimbau lucruri în plan. Acum mergem linear destul de basic, dar în 2 săptămâni, după cum v-am zis, o să încep din nou minicat. De acolo treaba o să stea mai diferit, să zic, ne mai definim și noi și o să arătăm un pic mai, ok. Planurile mele e să pun cât mai multă masă musculară, acum vreau să mă definesc și să reduc din țesutul ăsta de post, încep să construiesc mușchi la un body fat mai low, pentru că nu sunt gras acum, dar cel mai bine pui mușchi când ești undeva pe la 12% body fat, pe acolo depinde de fiecare persoană, însă acolo pancreasul lucrează cel mai bine, ești mult mai sensibil la insulină. Corpul tinde mult mai mult să pună mușchi decât grăsime într-un surplus caloric, dar nu aveți nevoie de un surplus extrem de mare, depinde de abordarea fiecăruia. Eu mă pun, fac un pic de curat pe aici prin bucătărie, noi ne revedem în cel mai scurt timp, poate de la masa pre-workout. Ok, guys, nu am mai filmat masa numărul 3, masa pre-workout, dar o să vă arăt exact ce mi-au eu în jurul antrenamentului. Sper că vedeți că lumina aici în bucătărie nu e chiar cea mai bună. Mă pregătesc să plec la sală, ce consum intra-workout, pre-workout, post-workout, ca tot ce trebuie. Deci intra workout, începem așa de la mijloc, deci fără nicio ordine ca lumea. Avem două cupli de cluster insulin bomb, deja o știți. Folosesc de ceva timp intra workout-ul ăsta. Conține, bineînțeles, dextrină, componentul principal, niște carbohidrați rapizi care să ne ajute să ne dea energie în timpul antrenamentului fără să ne pună presiune pe digestie, cu aminoacizi și electroliți înăuntru. Vă zic sincer, mă ajută pentru că de când folosesc asta nu mai cumpăr eu separat EA sau B. Deci folosesc direct două cupii de ăsta în timpul antrenamentului și m-am scos! Bun, după ce am terminat antrenamentul, fix după ce l-am terminat, am 40 de grame de cremă de orez, 5 grame de creatină, 20 de grame de gem și 25 de grame de pudră proteică, izolat, mai exact. Bag izolat după antrenament ca să fiu sigur că se absorbe cât mai rapid. Asta e diferența dintre izolat și o proteină normală, pe lângă că izolatul are cel mai probabil ceva mai puțini grăsimi și carbohidrați, deci are o concentrație de proteină mult mai mare. Proteina aia e și mult mai procesată, asta înseamnă că nu mai durează așa de mult să fie asimilată, corpul o digeră mai ușor. Trebuie să mai pun un pic de apă să se amestece ca lumea. Gustul la proteina asta e de strawberry, cu gemul ăsta de căpșun sau nu știu de ce gemul ăsta se combină super bine. După ce te antrenezi super mega tare,
Știți cum mănânci crema asta de orez? Deci distrugi efectiv, o mănânci din trei gure, ai devorat-o. Asta e doar ce mănânc exact după antrenament. E ca un fel de shake mai nebun. Așa pregătim asta. Iar azi, înainte de brații, mergem să pompăm un pic brațele. Brațele sunt mai light, așa că o să folosim doar singură cupă de Combat Pro. Și cealaltă cupă o să fie de Nitrox No Steam. O combinație de astea două pre-workout-uri. Eu acum am un client, plec la sală, îl antrenez, după care mă antrenez și eu, așa că cel mai bine revenim direct din sală. Ne-am spawnat la sală, începem, ne încălzim, după cum v-am zis, dăm brațe azi, începem frumos biceps, după care o să trecem și la triceps, ne-am întâlnit și cu Cosmin care e aici pe fundal, ne încălzim și trecem direct la treabă. Primul exercițiu la biceps o să fie de fapt un exercițiu format din două exerciții, adică o să fie un superset, stați că nu știu dacă mă văd. Deci o să începem cu flexii cu bara Z, un superset cu flexii cu ganterii stil lazy man, adică o să stăm pe băncuța înclinată, o să întindem foarte bine brațele, o să dăm flexii cu ganterele. Nu știu dacă ați înțeles așa bine, o să vă arăt eu în minutele următoare. Ideea e că la seriile astea de flexii cu bara Z o să avem 4 serii la care greutatea o să crească, iar repetările o să scadă. Acum, ca prima serie, o să fac ceva mai multe repetări cu o greutate nu foarte mare, o să vreau să fac undeva pe la 30 de repetări și să bag cât mai mult sânge în mușchi, după care o să trecem la niște serii de alea mult mai grele, dar hai să vedem cum merg astea. And I've been counting minutes for quite some time now, just to see you again. And I've been counting days to get away to see you again. Bun, o să încerc aici să fac negativul de 4 secunde la primele 4 repetări. Să strâng cât mai bine când ajung sus. Patru superseturi în genul ăsta. Am ajuns la setul 5 de flexii de aici cu bara Z. O să mai dăm superset de data asta, nu o să mai facem flexii acolo la băncuță, o să dăm doar aici. O să dăm un set de PSST, adică vedem greutatea și facem diferite tempouri, să spun așa. Adică o să avem o serie cu negativul lent, o să avem o serie cu pozitivul lent și la final o să avem o serie în care o să facem o pauză izometrică de 20 de secunde. Cred că prima serie o să fie un pic forțată, dar dăm drop și facem mai ca lumea. O să încerc să fac cu pozitivul lent seria asta. Al doilea exercițiu pentru biceps o să fie aici la aparatul ăsta. Nu știu exact cum se cheamă, aparatul la hoist. Flexi-scot. Normal aveam la liber, dar fac aici că, sincer, e o preferință personală. Mi-e mai comod. O să dăm 5 repetări normale, 5 repetări cu negativ încet și încă 5 normale. O să le fac unilateral pentru că le simt mult mai bine așa. Arde rău aici. Ultimul set o să fie the same shit, doar că dăm cu pozitivul slow de data asta. Tocmai de aia o să scădem un pic și greutatea.
Sper că mă văd în cadru. Deja au ieșit toate venele, dar sunt prea gras să se vadă ceva. Da, e și lucrul ăsta așa pe mine. Bun, am ajuns la finalul bicepsului. Suntem la ultima serie, de la ultimul exercițiu. Și anume, nu știu exact cum se cheamă, îți zic ciocanii. Așa cred că le zic majoritatea persoanelor, cu sfoara. A treia serie, undeva mai high reps la exercițiul ăsta. Bun, o să începem tricepsul. Primul exercițiu o să fie un exercițiu de activare, serie una după alta, la modul că o să dăm 20 de repetări pe un braț, care o să dăm 20 de repetări pe celălalt braț. Facem asta de 3 ori, fără pauză între serii, cum ar veni. Ducem cât mai mult sânge acum la început în tricep, după aia să lucrăm ca lumea. I-am dat 12, o să dau un drop de o placă și o să fac 8 cu negativul încet. Pun înapoi placa, fac exact aceeași chestie pe brațul ăsta alalt, o să repet toată chestia de 3 ori. Sper că mă văd bine, ne-am pus tricou înapoi pe noi că suntem prea grași. Nu știu de ce vorbesc la plural, eu sunt gras, eu mi-am pus tricou pe mine. Extensie cu frânghia, o să dăm o serie la care o să facem vreo 12 repetări cu negativul încet. Mai dăm o serie în același mod, după care trecem la o serie SST și aici la extensii. Bun, am trecut la ultima serie de extensii cu frânghia. O să dăm un set SST, adică la fel cum am făcut și acolo la flexie cu bara Z, dacă mai țineți minte. O să începem cu o greutate ceva mai mare, o să dăm mai multe dropuri și o să ne jucăm cu tempo. O să avem serii cu negativul mai încet, pozitivul mai încet. O să vedeți voi. Hai punem 65 de kg, s-ai putea să fie o leacă egoli. Da, nu-i problemă că dăm drop. Hai să vedem cum mergi. Asta e mai maximal, așa. Când TNL-i ciopa pe fundal, totul bine. Îi facem cu negativul încet, negativul foarte slow, cel puțin încercăm. Mai scoatem, facem pozitivul slow. Mai serie o pauză izometrică de 20 de secunde la jumătatea mișcării.
Bun, guys, totul bine și frumos. Între timp am ajuns și acasă, că la sală am mai avut un exercițiu pe care nu l-am mai filmat. Nu l-am mai filmat pentru că era tot așa un super set. Cine mă sună? Da, normal că mi s-a dus bateria când încercam să filmez, chiar în mijlocul filmării. Oricum mă pregăteam să fac și outro acestui episod. Vă spuneam că am mai dat un exercițiu, un super set pe care n-am mai apucat să-l filmez pentru că era destul de crowded sala. Fac exercițiu cât mai repede să mă pot antrena muscular. Masa post-workout, dacă vă întrebați ce conține, o mănânc direct din ce un orez cu pui. Am pus o pară pentru că trebuia să mănânc ananas în mod normal, dar n-aveam, am rămas fără, trebuie să mă duc să-mi cumpăr. Am o pastilă de Erala și una de crom, de chromium picolinat. După cum vedeți, sunt foarte gras la față, dar vom începe cut-ul în 2 săptămâni și sperăm că treaba o să fie mai ok. Mersi că vizionați clipurile, că sunteți aici mereu, că dați like-uri, share-uri, că dați comentarii, toate treburile astea. Mă susțineți enorm. Mersi că îmi folosiți și codul, chiar înseamnă super mult pentru mine. Nu uitați Matei 10 pentru orice supliment de la Prime. Ne vedem la clipul următor. Faceți sport, trăiți sănătos. V-am pupat!